Phoenix a fost aici. Sunt Paul Ciuci, Compact a fost aici. Sunt Mircea Mitilă, am fost aici. Sunt Lucu Berții, am fost aici. Sunt Ionel Ducanu, am fost aici. Sunt Mircea Dragan, Mondial, am fost aici. Sunt Crina Madare, Sphinx Experience, a fost aici. Sunt Tudor Mioghe, am fost aici. Sunt Mihai Pogorski, am fost aici. Sunt Teodora Enache, am fost aici. Sunt Ovid Lipan Tânderică, am fost aici. Sunt Tartan, Timpuri Noi, am fost aici. Sunt Dan Bitman, Holograf, a fost aici. Sunt Cristi Miculescu, Iris, a fost aici. Sunt Mircea Baniciu, am fost aici. Vizionarea făcută la spectacolul Don Siempre de Valeriu Budulescu, regia Diana Tănase, prezintă trupa De ce ficatul, Casa de Cultură a Studenților Galați. Așa, rațional și cald, de sus în jos.
Ești nebun? Eu am nins de fiecare dată, dobitocule. Așa, așa. În secretarea, eu măturam zăpada. Vreau ordine și disciplină. Acesta este un spital național. Aici numai domnul director ninge. Ajunge! Taci, stârfă! Te-ai cumpărat cu toate gunoaiele pentru a face carieră. Ești un putregai. Da? Ce bine ar fi să putrezesc. Aș trăi în sfârșit prelizia de scompunerii. Din păcate, doamnă, sunt veșnic. Minți! Mint? Mint? Atunci și viața minte, și moartea minte, toți mint. Moartea aia care trece, viața care trece, tinele care... Vorbe! Doamnă, dacă tu ești Bastilia, află că eu sunt Revoluția franceză! Mojicule, te lege trecutul unei femei? Râzi de istoria mea modernă și contemporană? Vai, domnule director, acest mitocan... Siempre, ai întrecut orice măsură. Măsoară-ți cuvintele, vorbești cu un cadru de conducere. Ameriți, lefeciule, reput al industriei ușoare, zreapță politică, am să te pedepsesc. Te-i ții bine tot? Va trebui să te externezi. Da? Ce părere ai? O incizie în aorta principală. Vezi că mă omor, dobitocule, vei răspunde pentru fapta ta. Răspund cu plăcere, voi mai spui caracter responsabil, zărisfi din ceea ce nu este... Condus de ceea ce nu există, zac aici în așteptarea unui zbor imposibil, bolnav și plin de har. Doamne, Doamne Dumnezeule, de ce ți încarci cu murele pe corăbile atât de șubrede? Ora 7, domnule Sfânt, se decelești au sunat. E timpul să vă treziți la realitate. Sancho s-a dăbat în nenorocire. Eu nu sunt Sancho, v-am spus de o mie de ori. Care putea să dau să nu vedeți? Am decapitat organigram acestei prestigioase instituții. Sancho. Vezi tu când pasă de ștept spodeaua? Ei, uite, susține că e director adjunct. Are dreptate. Hai să fim serioși, n-are pic de verticalitate. E foarte alunecos. Și moală. Are stofa de conducător. Da, cum să nu? Flexibil, oportunist, un muzicant. Toată viața atâta după partitura cu ei. De ce l-a succes? De ce? Sancho a crezut că-i face plăcere. Și i-am dat-o. Îl recunosc. Este domnul director general. Felicitări. Mulțumesc. Sancho. Sancho, crezi că dispariția lui va fi observată? Mă cam îndoiesc. Etajele superioare sunt fixite de șef. Morții? Nu să-și poată le-a lua leafa. O să se observe la contabilitate. Totul e de șertăciune. Strigoiul acesta a condus 9 ani casa de sănătate. La un moment dat, ajunsese ministru. Îmi dați voie să-l pun în pui? Măi, Sancho, nici l-am murit bine și vrei să-l spânzuri? Păi numai Cromwell a avut parte de asemenea onoare. Dar grecii au restituit troienilor trupul nesfețita lui Hector. Atunci a fost altceva, băi. Eu am negociat. Am zis așa. Un sicriu de lemn în schimb unui sicriu cu apă. Cu acesta nu se poate negocia. E numai petice. Pune-l în luat. Mandatul său de om a expirat. Din dosare ne-am născut, în dosare ne întoarcem. Of, Sancho. Cât despre rămășițele pământești ale doamnei secretare. O, Doamne, ce siluetă! Zveltă și dreaptă ca o lumânare. Am pornit de jos, Sancho. O blondă ambițioasă. Avea o personalitate și eu cât am iubit-o, Sancho. Nici nu e de mirare. E tare frumoasă. Măi, Sancho, erau alte timpuri atunci. O, de până în același ca a făcut domnul director? Știu eu, lumea s-ar putea să mârfească. Timpul au fost împreună. E tare frumoasă. Sancho, și tot că îi zici acolo. Sunteți geloasă? Trebuie să vă respect față de persoanele care nu mai există. Ea reprezintă pentru mine întruchiparea curățirii morale, Sancho. Am cerut-o chiar de nevastă. Ați fi fost o pereche tare în materie. Puteam mătura împreună întregul sistem solar pe o repetit iritice. Implementam împreună o nouă ordine mondială, Sancho. Înainte de primul divorț, femeile sunt tare la mine. De ce nu v-ați căsătorit? De ce? Pentru că ai intervenit dobitocul ăla cu relațiile, cu poziția și funcția lui socială. El a angajat-o la secretariat, el a pus ștampil la mână, el a distrus viitorul Sancho. Alte vreme. Iar ea, ea s-a răcusat, ce putea să-l facă? S-a acceptat. Nu împlinise încă 20 de ani, Sancho. A început să pună ștampile în stânga și în dreapta. Nu lăsa nicio cerere de aprobat. Sărmană. S-a ratat din cauza ticălosului ăla. O, Doamne! Iată, Sancho. Iată ce-a mai rămas din ea.
un vis blond prăbușit în hăul întunecat al memoriei. Tristă poveste. Da. Să păstrăm moment de reconegere. Odihnească-se în pace. Stăpâne, am sosit vremea să vă consult. Serios? Pentru medicină, boala dumneavoastră este mână cerească. Cine vă vinde că vă lua premiul național pentru poezie. Atunci, aruncă deasupra mea cu tot instrumentarul. O întrebare elementară, stăpâne. Cât face unul și cum? Consider simplă adunarea unor numere divine. Păi unul e inteligența supremă. Gândul absolut. Stăpâne, așa cere testul. Și tu crezi că face unul și cum? Băi, te pomeniște doi. Ai din stare la bruma ta de minte. Dar doi e seama tale profund din furt. Eterna diconie dintre bine și rău, binom al neființei. Să scriu doi? Scrie șapte. Declară pe proprie răspundere și semnul. Unul și unul fac șapte. Cel mai sfânt dintre numerare. Spre seama maturității. Șapte ceruri s-a nicio ai deasupra. Săptămâna se închide în șapte zile. Șapte planete mari, șapte planete mari se învânt în jurul meu. Așa că scrie șapte. Vă să zic că... Noi doi suntem șapte. Stăpâne, eu nu pot. Ți-e frică? Măi, lefregiule. Pâine, ministru adun. Ți-e frică? Atunci a scrie așa. Unu și cu unu fac zece. Dublă din desență. Împlinești asta de decada de vină. Două pentagrame stelate, zece fecioare, Sancho, cinci înțelepte și cinci nebune. Mă doare capul. Eh, organele rudimentare vor, prieteni. Cinci n-au cap. A umflui poșătoare migrene. Asta mi-a zis-o regele Lutului. Credeți că mi-am pierdut capul? Să știi că la bărbați e foarte, foarte des întâlnit. Nu e nevoie de fustă. Femeia e de ajuns. Doamne Dumnezeu, fără cap sunt un om pierdut. Mă vor da afară din serviciu. Hai, doi, liniștește-te. Oameni fără cap au unul strigat. Dar eu sunt în Republică. Hai să știi. Trebuie să-ți. Inspiră! Expiră! Aspiră! Transpiră! Foarte bine, Sancho! Foarte bine! Și tare gola interior! Stăpâne! Cât face unul și unul? Doi! Pe onoarea mea! Ai cap! Ai cap! Nu e urmă de îndoială, Sancho! Sancho, eu simt respirația unui mamifer bine hrănit! Fără ialul și fără colesterol! Sancho! Sancho, bola ta e sănătatea, Sancho! Minte sănătoasă, întorc sănătos. Tot ce-i trebuie mediocrității. E boală grea? Asta e incurat. Agonie lungă și dulce. Nu mă lăsa, stăpâne. Unde mai găsești un scutier așa vitat și înțelept? Păi scutierea a schimbat 100 în ultimul bine. Atât de mult? Dar ce-i vina mea? Voi muritorii bătrâniți și vă zbărciți așa. Nu-mi citeți bine gazeta și gata. Vă stric. Stăpâne. Ia-mă cu dumneata printre fantasie. Îi iau. Dar trebuie să-ți dau o rețetă. Vrei? Piatra ia! Mătră bună. Două drachme de păr rușinos. Cuie din sicriu unui preot. Un liliac de casă în sângele propriu. Și cap de lup. Dă-mi parat. Ficat de rumeau la stramașie. Măi, te duci la grădina zoologică. Undeva un grup dorator de organe. Îl convingi, fă ceva, că ești prea lucid. Fugi! Femeile au foc în privire. Flacăra iubire pustietoare. Ne arde sufletul și buzunarul. Ochii Elenei au aprins zidurile Troiei. În stânt de foc s-a transformat cetatea. Și eu eram acolo, între greci și troieni, cu doi de pieritori. Mă uitam la cele două armate și râdeam. Râdeam, văzând nefericirea cum burdă de la facerea lumii. Niciodată nu l-am mai văzut pe Dumnezeu zburând așa aproape de pământ. Cele șapte ceruri fierbeau și asta. Chiar dacă jocul era decât o simplă femeie. Elena. Elena din Troia.
asumasă dintre fantasme. Pentru cine voi strivi în vas 7 cuvinte mari? Lasă prostiile, spune ce vrei. Nimic, te-am invocat, amintirea padoinei peste veacul. Ascultă, Hocoșe, pui o femeie serioasă pe drumuri. Tu crezi că eu vin din Troia de pomană? A fost o invocare. Amintirea ta e de neuitat. Foarte bine. Am venit. Acum sunt a ta. Ia-mă! Poți să mă invoci în orice poziție. Bine, bine, căzi! Frumusețea ta mai presunte zi, foarte și bine. Timpul e bani. O noapte întreagă costă 300. Dar noaptea stelată n-are preț. Moșule, ești de-a dreptul ridicol. Faci aur din orice tinichea și te zgârcești când vine vorba de femeie. Noaptea e ultima reduta visului. Tirania luminii e ori viitoare, așa că avem nevoie de noaptele la acum când sabia științei dă iaua pe mister. 250 de parari. No, fi hapsul. O noapte întreagă cu o regină. Mai mare peste stele, regina aia nopții, luna. Nu are lună. De fiecare casă are planetele, are exaltarea sa. Pe jur împrejur mișuna stelele. Lasă-ne dracului de stele! Facem dragoste sau astronomie? Elena, acum ai tu 3000 de ani! Ești un mitocan! Elena, nu te supăra! În fața ta, în somn atât s-au prăbușit ele! Elena, cum e cu tine? Ba se poate! O femeie poate orice și oricând! Iubiții, dacă ai anumite probleme tehnice, ca să spun așa, eu pot să te ajut! Elena! Eu n-am nevoie de mila istoriei! Eu știu, eu vreau, eu pot! Foarte bine! Înseamnă că ești bărbat! Bărbat? Bărbat e puțin! Eu sunt principiul masculin! Cerule! Nu m-am culcat niciodată cu un principiu! Auzi! Unde este soțul tău? Care dintre ei? Păi care? Ce legitim? Regele Menelau! Un nenoroci! La el în criptă! S-a retras din viața publică! A ajuns o mână de oase! Trăiește din mila turiștilor! A fost un mare regea! Mie îmi spui, s-a culcat cu toate servitoarele, indiferent de rasă, religie sau naționalitate. Femeie, adică n-am memorie acum. Domnia i-a fost lungă, dar sceptrul scurt. Ușuratico, 10 ani s-a bătut pentru onoarea ta. Legende, legende olimpiene, regele s-a luptat pentru onoarea lui. Troienii furaseră cea mai frumoasă făpușă gonflabilă. O frumusețe păgână, o feter feminin. Iubitule, vreau bani înainte. Bani, bani și ia bani. Hai că poftim. Siempre. Monedele astea au fost retrate din circulație. Proastă! Astea sunt tetradrahme! Fii cel mai nobil metal! Eu le-am făcut cu mâna mea noaptea trecută. Nu te enerva, scumpule! Știu că e joacă de poet pentru tine să faci din taur minotaur. Și din balaur aur, ești bogat. Toate hergheliile de cai verzi sunt ale tale. Și ce puternic ești, căutător de avântate culmi, mereu chemat de înălțime albastre, că sărătorule, ai urcă-te pe muntele lui Fenor! Femeie, nu pot! Dacă nu poți, de ce mă pui pe drumuri? O, dar nu pot! Ești măritată! Ce important are starea mea civilă? Păi are că a fost în armată cu soțul tău! Dă dracului! Nu se poate! Am luptat împreună! Războiul s-a sfârșit de 3000 lei! Relaxează-te, iubit! Acum e pace! Globalizare! Ai plătit în avans! Intrarea din labirintul din Creta e liberă. Oh, Elena, nu fii vulgară! Pune drept. Mă dorești? Elena, eu încă mai cred în castitate și virtute. Ce formă nobilă de impotență! Puritatea absolută a cerului, în calitatea lui primordială. Mie îmi spui, uiți
copilul din flora lui Zeus. Tata a fost un organ divin în permanentă stare de erecție. Religia veche era senzuală. Fertilitate, voluptate, fecunditate. Pentru a supraviețui, lumea păgână trebuia mereu să n-ajunge. Pe urmă ați venit voi, creștini. Voi ați inventat înmulțirea prin polenizare, dragostea florilor, puritatea primordială. Ați umplut cerul de îngeri diafani, frumoși, dar lipsiți de organe genitale. Blasfemie! Femeie, îmi pare rău, dar situația și convingerile mele obligă să iau măsuri. Mamă, Litule, nu mai pot străpunge o femeie decât cu sabia. Adio, s-a terminat, mă întorc în Argolita. Elena, nu mă părăsi, Elena. Nu mai suport, dragă, nu mai suport. Mă invoci, mă corup și apoi îmi țin lecții de moralitate creștină. Plec decât cu tine mai bine la muzeul de arheologie. Nu plecați, vă ridica mulți de aur. Bate cineva. Sper că nu e nevastă ta. Nu, e studierul meu, doctorul Thomas. Câte ne are? A plecat în oraș 50 ani, de ce? Așadar, pământul e rotund, vom bat la ecuator, turtit la cei doi poli. Când ai încărunțit așa, măi, băieți? Era coadă mare la farmacie. Ai adus leapurile, ai desfricat de lucru. Pe legea mea, clima s-a schimbat, stăpâne. Oile trăiesc în copaci, iar lupii au zburat în țările calde. Am găsit totuși un elixir. Lacrima lui Hristos, puterea ursului. Cu cup am băut și am ajuns în rai. Ești beată. Din raiul primordial a rămas doar grădina botanică. Stăpâne, ce faci matale acolo în pat? Mai Stancio, știi cum se zice? Nu e raiul de prin dragoste. Faci dragoste? Așa, de unul singur? Ce ne-ai simțit? Stăpâne, la banii dumneata ai putea avea femei, nu glumă. Pot! Fete tinere, neîncepute, feciori aproape virgini, ieftine. O să dă perechea. Nenorocitule! Dragostea de unul singur dăunează grav sănătății. Iubite, nu mai suport. Întotdeauna am atras atenția bărbaților. De ce nu mă vede? Dar și atât atrage, mai că ori de vreau să mă vadă. Zău așa, stăpâne. Strânge-mi brațe o pătură galbenă. Legătură! Stai că e o umbră doar. E umbra dumneavoastră? E bine din altă lume. Vă tăvăliți în pat cu umbră străină? Nu vă supărați. Acesta e spital, nu casă de toleranță. Hai voi, Sancio, termin-o. O să anunț conducerea. Ești un dobitoc. Mulțumesc. Sancio, sunteți foarte. Asta nu e cum ai care sunt. Asta e întruchiparea trecutului. Și-am pătruns adânc în intimitatea ei. Câtă imprudență. Face sex neprotejat cu o umbră. O umbră invizibilă. Pancio, nu e invizibilă. Dacă ieși din țar cu celor cinci simțuri, ai să o vezi și tu. Elena. Elena. Fără bani nu văd mare lucru, stăpâne. Noi bani, iubitule. Noi doi venim din trecut. Dar acest pui de porc întruchipează prezentul. Deschide ochii cu nasturii tăi de aur. Păi ia bine, Sancio. Am să-ți dau și ție, bă. Dar să știi, ca să vezi, trebuie să crezi dezinteresat în chimere. Elena, acum te văd. Blondă. E brunetă, Sancio. Serios? Câți ani are? E imemorial. Oh, trebuie să fie tare bogată. Are valoare de patrimoniu? Ce-ar fi să o iau de nevastă? Tu știi ce înseamnă să te căsătorești cu umbră? Habana? Păi, instancibil!
Nu cumva a fost declarată monument istoric? Oh, ce de impertinență luminează mă stăpâne! Tu vezi, dar nu înțelegi nimic! Adevărat! Văd și nu văd nimic! Bă, ca, ar fi trebuit să o vezi! Suflarea fierbinte! Luminează! Vreau să-l stoc de vlagă și de bani! Să-i arăt eu ce poate antichitatea greco-romană! Prea bine! O să folosesc, Sancho, un preparat! De pe vremea cu bărbații, încă mai aveam o vale. Mădular de tau! Coada șorișelui! Ulbere selar! Lapte de fecioară! Menți albaștri! Tocați-vă rund cu pătrunjelul! Împerecheați-vă, măi, principii ale binelui! Împerecheați-vă! Hai, băi, tu, bea acum! Bea, băiește! Slabă alcoolizat! Pietatea e mai însetată decât pustiul. Ești din logica situilor. Bea! Și fugi! Doamne, câtă toamnă! Ce jaf de frunze! Moartea se îmbracă în culori vii. Înălțimea voastră! Cum te cheamă, puișor? Sancho, majestate! Ești nobil? Tata a fost crescător de porci. Dar eu cu siguranță sunt nobil. Porcii tatălui meu aveau sânge albastru. Copil nevinovat, vină la pieptul meu! Vreți să mă luptați? Să rupă-mă, Sancho! Răzneți, majestate, e împotriva protocolului! Îți poruncesc, iubește-mă! Eu reprezint puterea suverană! Îmi cer să-mi dau Constituția. Nu vă pot iubi fără aprobare scrisă de la Consiliul de Bărbați. Poftim! Acord bilateral? Între noi doi? Majestate, cum puteți publica așa ceva în ziar? Vă dați seama cât este de periculos? Dacă citește cineva. N-am nimic de ascuns. Vrei să vezi cum arată o pulpă de regină? Mi-e frică, majestate. Sunt cetățean de onoare al acestui oraș. Am 60 de ani. Mucosule! Credeam că ești major. Îmi cer scuze. Relația cu tine devine riscantă. Presa mă va acuza de pedofilie. Îmi pare nespus de rău. Sărută-mă, Sancho! Mi-e frică, majestate. Aveți o vreme de patrimoniu. Nu avem voie să atingem exponatele. Imaginează-ți că vin din mare reportel al istoriei! Imaginează-ți că sunt... Asta mi-am și imaginat! Lașule! Pui de slugă! Nu vă v-ați după aparență, estimată doamnă. Am fost major pe vremuri. Am terminat medicina. Am fost șef de promoție. Ai ce? Stăpânul tău doarme. Stăpână? Eu n-am stăpân. Ce să ai un pacient? Bun, singuratic și generos. Medicul său de familie. Se spune că e nemuritor. Da, înălțimea voastră. Trăiește cu încăpățânare în orice situație. Sfidează întreaga știință medicală. Optimismul său nu are lac. A băgat în morminte generații întregi de doctor. Care-i secretul lui? Credința. Crede cu tărie în lucruri care nu există. Dar tu, în ce crezi, vitule? Sunt atent, stimată doamnă. Cred în orice formă de necredință. Deci, crezi în mine? Cred cu sfințenie. Atunci vino mai aproape. Eu sunt necredința personificată. Nu mă jucați cu nervii unui bărbat. Vrei bani? Mă jiniți. Nu e cazul. Oh. Sunt răspâșetor de frumoasă. Atunci, ce mai aștepți? Sfâșie-mă, prostule! Fâșie-mă, luminația voastră. E prea multă lumină pentru un joc nupțial. Bine, fiat nopți. Voi bărbații nu puteți străduci decât în întuneric. Vino! Aruba, Jamaica, Aruba, wanna take it. Aruba, Bahama, come on, baby.
original, majestate. Mângă-ia, mă iubite! Simt bătața galbenă a părului tău. Poetule! Iubirea-mi tulbură privirea. Vino să-mi împerechem rimele. Doamne, ce să capul unui medic primar? Mare e puterea ta, cavalere! Simt sabia ta fierbinte! Mă încerc, mai departe, am cărdea poate ischemică! Strânge-mă la piept! Răscolește-mă, efebule! Nu mai pot galopa! Lăsați-mă la tot! Dă-i înainte, Filipide! Fiul tău va moșteni corona! Așadar, mult stimate și iubitule domnule Esculap, te-am ușurat fizic și nervos. Acum te las și fără bani. Nu-ți las nimic. Doar turma de porți din blazonul nobilei tale familii. Doctore, să nu uiți niciodată! Monarhia costă! Realitatea e cel mai crud coșmar. Imaginați-vă, domnule doctor, am visat... Bine? Iubito, simt mătasea galbenă a părului tău. Dacă, Tomas, trezește-te! Sunt prea stăpână, sluga supusă a majestății tale. Nu sunt nicio majestate! Știu, iubito. Eu sunt regea. Tu ești regina. Ai grijă! Suntem prieteni, dar eu nu tolerez porni pe pețe de-astea! Elena! Vom domni împreună pe insula pustie și fiul nostru va moșteni coroana. Fiul nostru? Prințul Speranței. Copilul nostru. Neînfricat războinic. În pântecele tău ospitalier, la loc cum bate pas de defilare. Explicat, domnule. Viața mea fără tine nu are sens, Elena. Elena, mă, ce tot zici? Elena din Troia, fecioara din Corint, perla Dardaniei, frumoasa Tindarida. Elena, pentru numele lui Zeus nu mă recunoști? Sunt regele Sancho, fratele lui Agamemnon! Acum înțeleg. Delir istoric cu ușoare inflexiuni chimice. În curând, domnule Tomas, vei traversa toate fluviile infernale ale Greciei. Iubito, de ce-am spus Tomas? Numele meu este Sancho I. Unu și unu face șapte. Aveți temperatură. Iubito, mă simt liber și ușor. Ca o pasăre împăiată. Poezia ta nenorocii, băieți. Pe tine trebuie să te aduc mai aproape de proza galbenă a pământului. Ia. Beagă ținea ta! Pentru tot ce e înalt, există un ceas al prăbușirii. Bea, băiete! Întoarce-te în țarcul strâmt al doajelor tale. Pentru tine nebunia e un lux prea mare. Ce s-a întâmplat? Unde e regina? Voi ce glume stigniste! Monarhia a fost abolită! Și Elena? Elena? Un vis, cel mai bucat! Minciuni! Eu niciodată nu visez în timpul programului. Domnule Tomas, vă repet, a fost o iluzie. Dar trebuie să vă bucurați că visele astea nu s-au adevărat oricum. Aveți dreptate. Bine că totul a fost ireal. Altfel eram un om pierdut. Stăpâne, cum să întrețin eu o casă regală dintr-o leafă de mediu? Doamne Dumnezeu! E posibil! Dar nu cer niciodată o femeie imposibil. Ia sărbarea în stare să ți-l dea. Banii mei au dispărut! Hai băi, banii, banii și iar banii! Am rămas fără bani! Potoliți-vă, domnule! Banii nu reprezintă nimic! Cu noi strălucitori și semne ale unei valori care... Am rămas sărac! Domnule Tomas, cum să fii sărac cu vise atât de bogat? Acesta nu mai există! E realitatea de primă speță! Rămâne de aceea, brunetul mi-a furat toți banii! Sunt ochii tăi, stăpâne! M-ai dezinformat! N-a fost un drag trecut! A fost o
Sancho, nu poți să pleci așa pe una cealaltă. Ești plin de datorii. Te-am numit guvernator pe insula pustie. Ți-am plătit Sibria în avans. Ei, lasă că te le aduc eu la viață de Pedro. Hai. Poftim. Îți dau bani. Bani? Sancho. Mișcă slugă, putru. De ce nu? Te crezi parlamentar, ai? Ți-am cumpărat măgar cu girofar. Ți-am dublat indemnizația de ședință. Sancho, ia recurs. Dobitocul ăsta nu glumește. Sancho, Sancho, ce-ți vine, Sancho? Faci pe martirul, ai? Vrei să impresionezi mediile de informare în masă, Sancho? Sancho, lângă mine se risipește o viață de om. Sancho, Sancho, lasă-l. Sancho, Sancho, Neantida! Neantida! Nu te las, băiete, nu te las. Fără tine, fără tine, cercetarea mea își pierde toată poezia. Să distrugă. Sancho, Sancho, hai să... Sancho, Neantida! Neantida! Alarmă falsă! Ți-am prețată de glume? Neantida, am nevoie de ajutorul tău! Știu! Vrei să te îndechi legal frontiera? Ți-am spus că nu se poate! Neantida, prietenul meu, doctorul Thomas! Ești și muritor! Omule, eu am de rezolvat chestiuni importante. Catastrofe globale, accidente colective, conflagrații... Cazurile particulare nu mă interesează! Te rog frumos, Neantida. Îți repet, agenda mea este supraîncărcată. Uite, un război civil, două insurecții, trei lovituri de stat, șapte atacuri teroriste. Siempre, eu sunt o femeie foarte dotată. Fica Neantida, te rog frumos, fac orice. Pur și simplu nu mai fac față. Populația a crescut exponențial, iar eu, tot singură, cu doi sanitari idioți. În zadar am cerut o documentare de post. Știu, iubito, știu. Nu mai pot, omule, am ajuns la capătul puterilor. Într-o zi voi depune demisia în scris. Ehe, atunci să vezi căpăt. Veți deveni cu toții nemuritori. Neantida, are să fie una. Mulțumesc. Hai, salvează, să te rog eu. E medicul meu de familie. Ce vrei să-i fac? Dă-i viața înapoi. Nu vezi că să recite tot? Dă-i viața cuiva, te rog eu frumos. Fii serios, moartea e punct, cu virgulă. Imposibil. Programarea se face la începutul anului fiscal. Hai bine, mă uit în cartea deschidă. Așa, ia să vedem. Interesant. Doctorul Thomas nu apare pe ordinea de zi. Nu înțeleg. Sfârșitul lui nu era planificat acum. A murit la prost, în locul altuia. S-a murit în față, peste rând. Va să zică iar a călcat regulamentul. A trebuit ea ce altul pedepsit. Exact, în vie. Nu pot, omule. Apropiatul lui e expirat. Hai, Neantil, ai fost și tu ta plină de suflete? Imposibil. Fiecare suflet are peste un său. Nu știu de ce s-a grăbit așa. Să-l fi văzut. Era un tip foarte punctual. Să fie sănătos. Trebuia să mă chem de el. Dar crezi că am știut? A murit așa, în opinat. Acum e prea târziu. Există un raport scris. Procesul verbal e încheiat. Îl rup și gata. Nu pot, omule. Are număr de ordine evitat de controlul preventiv. Neantida, ce înseamnă pentru tine un suflet în plus? Ai în gestiune miliarde de vieți! Așa. Poftim. Îți dau bani. Șmechere, tu vrei să cumperi un funcționar public? E tare uzat. Și fizic, și moral. Nu contează cu ei. Nu o să bage nimeni de seamă. Lumea asta s-o grăba de oameni fără suflet. E riscat. Presa jură nasul peste tot. Pentru mine ar fi o luptură mortală de imagine. Nu va afla nimeni. Jur pe viața prietenului meu. Nu promit nimic. Va trebui să-l iau de aici. Unde îl duci? La mine, la birou. Trebuie întinerit. Anumite, nu ce degeaba. Dacă eu îl învii acum, el va muri la loc. E într-o stare avansată de descompunere. Păi dacă îi plăcea să tragă la măsea. Se vede. E o ruină. Are nevoie de un cap nou. Aaa, va trebui să-i schimb o groază de organe. Asta nu-ți faci nici că plătesc oricât. E serios că n-am nevoie de bani
lui a reprezentat o pierdere înfiorătoare pentru psihiatria contemporană. Iată un frumos final de necrolog. Sper să reușesc. Dar să știi că va fi un alt om. O altă conștiință. Voi încerca să-i las doar amintirile frumoase. Am să-i spăl creierul chiar din detergent special. Ei, alt lucru n-ai de spălat. Gata! Trebuie să plec. Pauza de masă s-a terminat. A răit revoluția! Care revoluție? Habar n-am. Revoluția din octombrie, noiembrie, decembrie, istoria nu e treaba mea, eu doar contabilizez cadavre. Pa, scumpule! Niciodată! Aici se frământă mințe adevărate! Aici nu e loc de pâlpâia la voastră logică! Nu veți câștiga această cetate! La bună nimic nu se câștigă, nimic nu se pierde! Totul se transformă, energia este încercătată! Fiți măscărici al științelor exacte! Viteza luminii oricât ar fi de mare! Întotdeauna la fiecare bucea tunericului! Soarele n-are doar! Se rotește după legile noastre! Trebuie să se prebaie! Îți dar transformă niștinile tutibii! Lumina a fi, s-a terminat obscurantismul! Sunt niște reflectoare în jur! Desfiat noaptea de ultima ei taină. De acum încolo, cine vizează calcăle, slagea în scoată. Știința a triumfat. Nu mai există tu. Faptul de certitudine. Începe pătrat. Și... Amândoi am fost sub capcana unei lipsi. Eu plec! Plec și eu! Nu mai suport să trăiesc în același cer cu dumneavoastră!
imediat derivată. Nu cunoaște ecuația grafică. S-o studia. Trebuie să existe un punct suspect de discontinuitate. Nimic. Că-l dați cu atenție. Inutil. E continuă pe tot domeniul de definiție. Am găsit! Un dânghelar? Să fim serioși, e prea îngust. Cum să treacă pe niște oameni cu vedere atât de largi? De exemplu, la noastră șansă. Încercați să ștergeți un fragment, un fond de crebaltă, carbona de calciu. Îmi împrumutați poate sta dumneavoastră? Poftiți, nefolosită. Se șterge foarte bine, genială idee. Opriți-vă, domnilor profesori! Ați ajuns la limita științei? Există o barieră, eu trebuie ce... Stați pe loc! Nu vedeți culoarea roșie! Domnul Siempre, vă rog să ridicați bariera! Imposibil, accelerat un atent. La ora să fie pe ședința. Pare rău, nu ne jucăm cu circulația. Avem mult de așteptat. Eu știu. Un minut, o săptămână, o lună. Sunați la informații! Pură, că nebunesc. A, nu trebuie să vă impacientați. Și pentru mine sunt multe necunoscute. De exemplu. De exemplu, aveți o tripivol și totuși sunteți și recauză. Hai, nu mă supăra. Și Platon era lat în spinare, avea un spate, uite, așa de zibut, dar semăna la chipul câinele său Linus, care, acum că e vorba între noi, habar n-avea de filozofie. Eu trec, fie ce-o... Opriți-vă, puneți în pericol circulația! Secret in the universe. Our mission is to monitor extraterrestrial activity on Earth. We are your best, last, and only line of defense. We work in secret, we exist in shadow, and we dress in black. Thank you.
preferați acest prim dans? Vai, domnule Sempre, cu toată plăcerea! Arăți nemaipomenit, mereu tânără și frumoasă. Mulțumesc, sunteți foarte amabil. Da, s-ați grozat. Ador valsurile. Opriți imediat muzica! Acesta este un spital național, nu sala de dans! Cine a îndrăznit? Vai de mine! E domnul director! Liniștiți-vă, doamnă! Onoarea dumneavoastră este în mâinile mele! Sabina, treci imediat la secretariat! Avem program de audiențe! Nu ți-e rușine, necioplitule? Așa se vorbește cu o femeie! Siempre! Bagă-ți mințile în cap! Abuzezi de funcția ta de conducere! Vă implor, domnule Siempre, trebuie să plec! Domnul director are dreptate! Nu am voie să dansez în timpul serviciului. Iubito, nu vreau să te întorci la el. Dă-mi drumul, dragul meu. Altfel mă procedează. Bine, scumpă. Facă-se voia ta. Tu ești voința mea. Te rog să mă conduci la secretariat. Am înțeles. Mulțumesc. Ești un cavalier adevărat. Ține minte, Silvre. Nu ai voie să angajezi discuții particulare cu personalul din subordinea mea. Să fie clar. În spectacolul Don Siempre, Casa de Cultură a Studenților din Galați. A fost aici. Sunt Mircea Vaniciu. Am fost aici. E casa noastră.